Cum îl găsești, acest spațiu? Sunt careva factori destructivi? Sunt foarte multe într-un... este o imagine, deci un fond de imagine negru, verde și prin ea uh, trec uh, trec multe imagini. Animale, păsări, uh, tot felul de animale care nu sunt cunoscute și uh, o ia adică e ca și cum urcă, așa, Mhm, mhm. imagine. Tot felul de imagini circulă. Și asta e ca o formă, imaginea asta de ansamblu negru-verzui, e ca o apă energetică. Curge în jos sau curge în sus? E, e statică, E așa e statică. drept, deci e așa, cum să spun, să explic. Știi cum curge lumina într-un cub și să Mhm, vezi firicele alea. Așa se văd în mhm. spațiu, dar Se sunt reflectă statice. într-un fel. Da, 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 dar sunt statice. Mhm, mhm. Și, și prin ea trec în sus imaginile astea. Dar nu odată toate, câte una. Și când a dispărut, apare alta de jos, ca la jocurile, așa zis, anumite jocuri de pe calculator. Elena, îl Da, invităm pe Iulian în fața noastră la 3. 1, 2, 3. a apărut așa formă de umanoidă, zici că e nisip, se poate ca o... Nu e ciment. Dacă îi dai om cu mâna, e ca și cum Are o densitate dispare. foarte, foarte mică, da? Da, și rămâne doar un schelet metalic și deasupra e ca o uh, nisip, cenușă nisip. Și dacă îi dai drumul, a rămas schelet Mhm. energetic. Deci e o imagine. Imaginea din spate, acel fondal, este legat de el? Da, da, da. E toxică, e foarte toxică și imaginile astea care trec nu se pot manifesta, ele sunt statice, nu se Mhm, pot, mhm, și dacă mișcă, știi, mișcă ca mediu artificial, ca nai și se duce, deci nu mișcă, imaginea de fundal are o energie, imaginea, spațiul ăsta de fundal are o energie, imaginile care trec au altă, cum ar fi două, cum știi, se făceau jocurile alea cu hârtie. Era ca în Asia. mhm, Pe fundal era o imagine colorată și deasupra hârtia mișca și mergea mhm, mhm, mhm. Elena, dar numai că e în mediul AI aici, ca un mediu AI. Iulian Da, conștientizează unde se află? Partea lui subliminală. da. Întreabă-l pe Iulian dacă știe ce se va petrece acum, care este scopul întâlnirii noastre de astăzi. Uh, E separat sinele. E A separat. vrut asta? Da, sinele a vrut asta.
Și aici este ținut în mediul artificial. Deja e separat de sine. Aici este doar partea, i-a rămas partea lui energetic creativă. Nu mai are partea vitală aici. Întreabă dacă putem în sesiunea de astăzi să lucrăm din numele Lui, pentru El. A venit partea, a venit sinele lui ca o energie și îl ține, adică, să spun, e ca o aripă mare de Mhm. lumină care a pus mâna Îl pe el protejează, da? da, și îl energizează. Îl vitalizează și se adună toată structura asta și se dizolvă partea asta structura asta de schelet ca o Mhm. cruce energetică și era neagră. Avem acordul, da? Da, Bine. Elena, acum la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3. Acum la 3 urcăm împreună cu Iulian într-un spațiu care ne permite purificarea lui de astăzi. 1, 2, 3. da, deja l-a tras în sus. La ce nivel suntem? 6,5. 6,5. Aici poate să lucreze. Și sinele i-a separat partea asta care îi vorbea. Adică cumva și-a adunat partea lui creativă care o avea aici și este lângă sine și a separat partea aia care îi dădea informații. Deci nu Încerca era, să-i dea sfaturi. da, și îi, îl ducea în vis, îi dădea sfaturi în vis, îi ducea imaginile uh, și până la urmă tot ei erau, știi, fiind în vibrațiile astea joase, să explic cumva să înțeleagă. Deci, ei erau și partea bună și partea rea. Adică se arătau în forma lor originală și după aia ei acopereau o parte din mental să nu vadă și să dădeau drept sfătuitori. Mhm. Deci, în amândouă ipostazele erau Te strecura printre sfaturile bune și ceva negativ, negativ ca în coșmarul pentru a tot e răi. deschide accesul la Da, cu pozitiv, pentru a-i oferi negativ. da. Deci în coșmarul tot ei erau. E ca și cum spunea sinelui, dacă nu asculți, uite așa pățești. Și sinele s-a separat de partea de partea din fizică, mentală. A Elena, rămas o parte mhm, creativă. la 3 formează în fața lui un calculator. 1, 2, 3. Spune să ia loc la calculator. Aoleu, ce energie curge din calculatorul ăsta. Iar Vizualizează vedem. ce se petrece în momentul când el stă în fața calculatorului. Să facem schimburi mari de energie. Intră într-o lume, așa cum am văzut fundalul ăla, Mhm. verde-negru. Intră într-o lume izolată, că e izolată, e ca și cum, și încearcă să creeze în spațiul ăsta toxic.
Și atunci nu are nici vitalitate, nici, Toată nici vitalitatea se află în această lume, da? energie și nici creativitatea nu are cum trebuie. Deci, până la urmă, nu ai un dezechilibru total între vitalitate, creativitate și uh, experimentarea în 3D. El nu experimentează în 3D. Are doar corpul. Corpul. El totalmente este în lumea virtuală creată Da, da. de el însuși sau era deja creată și a fost chemat pentru a o A fost, alimenta. a fost chemat în spațiul ăsta și să creeze în imaginea asta ca de apă Mhm, mhm. energetică și acolo să creeze. Elena, mergem la 3. A fost programat, de fapt, să vină așa să lucreze pentru ei. Chemăm la 3 Da. toți acei care sunt autorii, cei care profită de energia lui, de vitalitatea lui. La 3, 1, 2, 3, Asta era pana asta. Deci, în vârful ierarhiei sunt arhonii. arhoni. Este cineva anumit? Asta era pana aia neagră care am văzut-o. Jumătate de aripă neagră. Uh, arhonii, prima dată. Draconienii. Anunnaki. Ah, și reptilienii. Sunt și Zeta. I-au stricat mentalul. Ei sunt împreună într-o cooperare sau sunt fiecare cu programele Da, lor? în sistemul, da, conlucra cu ei cu toți. Cine este în structura superioară? Arhon. Arhon. Elena, la 3 totul îngheață, nimic nu se mișcă. 1, 2, 3. Acum ne întoarcem în timp până la momentul când mama lui ia o decizie de a organiza o purificare pentru el. 1, 2, 3. Îl vizualizezi. L-a blocat toți. L-a blocat Arhonul. Mai este cineva în afară de toți Toți, cei? Toți erau. toți, toți erau, dar Arhonul are cea mai mare putere. I-a închis spațiul. Mhm. Asta l-a închis în spațiul ăsta. Când vrea să-l pedepsească, îl închide în spațiul ăsta și îi duce vitalitatea în totalitate. Toate problemele lui de sănătate se explică prin Vibra. extragerea energiei vitale Da, a lui da, da, de această structură. da. Bine. El nu este, deci el este numai fizic aici. Mhm. Nu experimentează în 3D. Și sinele îmi spune, dacă nu face ceva în fizic, va primi toate informațiile. Dacă nu va face ceva în fizic, să ia o altă direcție, fiindcă sistemul mental e în așa fel făcut încât și structurile dezasamblate și nu va veni în 3D să experimenteze în 3D și va fi într-un tot în spațiu virtual,
uh, va fi o problemă. Bine. Elena, la 3 mergem în acel spațiu, în acel timp, când pentru prima dată Iulian face legătura cu această structură, cu arhonii. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Spațiu. Acum are altă energie când au deschis spațiul ăsta. A fost una dintre sinele care a, a vrut să nu intre sistemul Arhon în universul ăsta. E ca și cum când s-a deschis, au fost trei matrici care au stat să nu se dea voie să deschidă spațiul anti-universului, să intre arhonii și lumile paralele. Că ei, în momentul când au deschis spațiul anti-universului, e o energie așa de grea. Când au deschis spațiul anti-universului, au deschis și lumile paralele. Și e ca și cum a fost prins în, în ea toate trei matricile mici, partea lor. Elena, ceva te blochează? E vorba de energiile care sunt, că Mhm. sunt în ele. Um, și să-l fac să conștientizeze. Altfel, dacă nu, Mai sunt încă două matrici în afară de el, da? da, da. Cum au izbutit totuși să facă puntea de legătură, cu toate că se opuneau? Păi a fost creatorul. Universul ăsta, Matrix, a fost mai Mhm. puternic decât el. Zeus a fost mai puternic decât el. Ele, într-o formă sau așa, aveau o conștientizare și o informație că dacă deschid partea asta a arhonilor, că aici este de partea arhonilor. Nu e când s-a deschis mată, ca și cum ei intuiau informația, aveau ce se întâmplă. Și atunci au fost prinși în spațiul ăsta, din anti-univers al arhonilor și lumile paralele. Deci au deschis din amândouă părțile și au fost prinși la mijloc. Ierarhul principal este Zeus, care Păi el a deschis mai... administrează Nu acest... atunci, nu, când s-a deschis. Mhm. Eu vorbesc din spațiu, timp, cum ce văd aici, cu când s-a deschis antiuniversul arhonilor, partea arhonilor. El era deschis, dar aici e vorba de intrarea arhonilor. Din ce cauză Iulian a permis? Care a N-a, fost n-a permis, a rămas închis acolo. liberul arbitru? Nu e A conștient fost, el. nu este conștient? Aici ce este în partea asta nu este conștient în sinele mare și matricea mare e conștientă. De aia e ca o conlucrare între matricea din sursă cu mm, pe sine Mhm. către uh, matricea de aici, partea asta. Dar nu e matrice, că e partea creativă. Deci ne-a rămas parte de energie creativă, vital creativă.
O văd ca e ca o roată așa care se învârte se, și schimbă permanent forma. Deci are capacitatea de a, cum să spun, retransforma programele, că schimbându-ți forma permanent, e ca steaua asta se mișcă permanent, capacitatea asta creativă poate o folosi în sisteme, programe și e închis aici, în spațiul ăsta de ei. Și văd că se duce, tot ce transformă ea așa, văd că merge pe un portal negru. De aici nu mai vede ce se întâmplă. Ele sunt în afară, entitățile toate sunt în afara arealului, adică spațiului în care e pus să creeze. Iulian vizualizează, Vizualizează, da. conștientizează. Da, Din acel moment s-a format toată structura ierarhică negativă care se folosește de energia lui creativă, da? da. Și în timp a tot folosit și a tot multe dintre sisteme și dintre programe care sunt formate din Matrix în universul ăsta a participat la ele. Merge acum la 3, la momentul preîncarnal din această ultimă încarnare. 1, 2, 3. Cum îl vizualizezi? Nici nu mai e parte întreagă. Nu a mai rămas parte întreagă. Cine îl întâlnește? În față eu văd un arhanghel negru. Mm, E Lucifer. Lucifer. Ca pasăre, da. Are forma de pasăre asta neagră. Și mai este un arhanghel. Nu este dintre cei care îi cunoaștem noi. Și nu mai e parte întreagă, nici aici. Care este planul lui de încarnare? Ce Să îi se fie în spune? post... Îi arată imagini. Îi arătându-i imagini, neavând corpul fizic, uh, altfel le percepe. Uh, îi arată imagini că va fi o ființă care va crea tot timpul programe, sisteme creatoare, așa îi spune. Ceea ce face acum, da? Da, Numai că face într-o lume virtuală. da. Și au pus un sistem și în creier și în ureche. E vorba de urechea internă până în creier și la al treilea ochi e un sistem complex. Deci un implant complex care vede, ascultă numai ce vor ei. De aia nu suportă alimentele, uh, plantele, apa cu vibrație înaltă. Trebuie să-și o încarce el, să-i păstreze vibrația aia sub. Sub frecvența Da,
să-l mențină separat. Că în momentul când consumă un aliment, o apă de lumină, tinde să-l aducă în corpul fizic. Partea aia creativă să o aducă Mhm, în corpul mhm. fizic. Bine, Elena. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Scanăm mai întâi acum frecvențele reprezentanților lunilor întunecate inferioare din câmpul. Am o singură imagine să o explic. Deci partea creativă este aici, partea ce este toată este mai sus în sinele lui. Deci Mhm. nu este prins în alte lumi. Este doar partea asta creativă, Putem care chema este, da, sinele. el este, El este. este. Mhm. Uh, Așa mi-a zis să dau informația. Deci nu este prinsă la entități, este doar sistemul ăsta, partea asta creativă și vrea să-și o ia, nu mai vrea să mai creeze pentru nimeni și nimic. Mhm. Bine. Da, Scanăm împreună cu Iulian, cu sinele lui, partea lui da. creativă, frecvențele reprezentanților lumii întunecate inferioare din câmpul lui energetic. 1, 2 și 3. 7 miliarde de frecvențe are. 7 miliarde. Da, e cu sinele deasupra. Partea creativă și cu sinele. În afară de această structură destructivă a entităților, au mai apărut și altele. E, dacă are 7 miliarde de frecvențe pe lumile astea Inferioare. inferioare, bine, este, nu este foarte mult dus, e până -7. Până aici a lucrat, dar are 7 miliarde, deci are imens, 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 fiindcă au vrut să creeze cu ele. Au vrut să creeze cu ele și mai jos nu pot să creez cu matriși și nu poți să le duci mai jos. Elena, Da. acum Iulian scanează și aduce în lumina blândă a conștiinței sale toate aceste informații. 1, 2, 3. Da, și le aduce. Mama a fost canalizată să-l Am ajute în domeniul ăsta. vizualizează ce se întâmplă cu doamna Tamara acum. Păi a conștientizat că a fost canalizată. A fost, Ea a fost, este și da, ea influențată acum? da, este influențată că ea a fost canalizată într-un fel să-l ducă pe domeniu, Mhm, în viața asta. mhm. Și mai multe vieți. În 50 de vieți. Acum, când a luat informația cu conștientizarea ei, totul este blocat, toate frecvențele acestea, toate legăturile. 1, 2, 3. Cum ne deconectăm de la această frecvență? 1, 2, 3. Scanăm frecvența celor decedați, a celor dezincarnați din câmpul energetic al lui Iulian. 1, 2, 3. Sunt foarte mulți, dar nu e că sunt decedați, sunt care suflete care nu mai sunt, este cu ele. Adică
plecat în alte lumi, în alte frecvențe, dar sunt legături s-au mai multe. păstrat punți de Da, legătură cu da, da, el, da, da? da, s-au păstrat și sare multe. Energia pleacă în ambele direcții. Da, și mai are cu dezincarna și ca entități în Mhm. lumile inferioare și în lumile și în lumile superioare care sunt entități, văd. Fiindcă a Iulian creat foarte mult cu ele. vizualizează tot, Da, nimic nu-i scapă de sub atenție, scanează tot, iluminează da, tot și conștientizează când s-au format aceste legături, de ce s-au format, de ce s-au păstrat, care sunt factorii. Așa, ne deconectăm atât de această frecvență 1, 2, 3. Acum scanăm frecvențele tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul lui Iulian. 1, 2, 3. da, sunt foarte multe și în spațiul ăsta virtual. Și în spațiu virtual. Da, da, este cum au fost făcute și originale, aduse în spațiu dublu. Deci e ca o oglindă, sunt și în spațiu real care au fost făcute, dar și în spațiu virtual în care a trăit permanent. În spațiul ăsta virtual care îl construiesc. Sistemul ăsta eu. Că e Elena, ca și cum un mhm, dublu exemplar. nu pot să nu dau întrebarea. Observă cel moment după nașterea lui, când a fost deocheat. Sau mai pe scurt așa se spune că a fost I-a deschis frecvența și prima cine a deschis frecvența a fost mama lui. mama lui. A fost Și cea mai deschis o frecvență, însă spitalul și văd că i-a făcut ceva, o injecție. vaccin. Vaccinul, ceva injecții. Văd că injecțiile a început să manifeste în corp și portalul a deschis mama lui. Au fost influențați tot cei din jur pentru a declanșa Da, și după aceea a fost programele, în fiecare persoană care venea sau cine venea, văd, deschideau anumite programele, frecvențe. da, da, de la că văd în corp, după injecția asta, îi se desface, se activează sistemul energetic și ușor, ușor, în timp se separă și mai ales instant, era pregătit instant când îi aduce calculatorul, se separă de corp. Foarte creativ. Iulian acum vizualizează toate energiile Da, trimise, toate programele, toate săgețile înfipte, toate loviturile acestea magice. Vizualizează, a efectuat și el careva lovituri magice, da, în primul rând că a făcut prin sistemul aici, prin programele care le-a făcut. le conștientizează, le vizualizează. Da, de aia sunt în dublu exemplar, că el le-a transferat din AI în viața reală și Mhm. din... Le-a și dus, le-a și adus. Da, A adunat și toată plus de asta, informația. da, și plus de asta în sistemul ăsta virtual e plin de așa ceva, dar nici nu-și dau seama că e pus sub formă de știință, tehnologie.
dar tot aceeași energie este. Un pic învelită, dar tot aceeași energie. Așa, dacă a conștientizat tot, ne deconectăm de la această frecvență a loviturilor de magie neagră, 1, 2, 3. Acum scanăm împreună frecvențele tuturor chipurilor, implantelor, convertoarelor de energie de orice tip din câmpul Aici lui, la e oricare nivel, fain. 1, 2, 3. Aici e, în primul rând, și în corp, tot corpul este implantat. Ca să fie foarte bine separată partea asta Să fie pus creativă de sub corp. control total. Da, da, de corp. Și plus de asta, fiind foarte mult în sistemul ăsta virtual, a lucrat pe toate, pe multe, văd foarte, foarte multe. E legat de imens de multe chipuri, implanturi, structuri astea ale sistemelor ăstora și constructe. Iulian, pe fiecare implant, îl analizează, aduce toată informația, când a fost permis, când i s-a plasat, cu ce scop, Da. le recunoaște acum pe toate, le conștientizează, Deci în corpul ăsta nu are sistemul chakrelor. nu are sistemul chakra. Nu are sistemul chakrelor. Totuși este un construct sistemul chakrelor, dar dă o vitalitate corpului fizic, sistemul ăsta de chakre. El Dar neavând, care este sistemul lui? poți să-l separe total. E sistemul virtual de separare. E ca o caracatisă de asta care are peste tot și este tubulatură între sistemul virtual și el. Deci, sistemul chakrelor te păstrează, totuși îți păstrează, cu toate că se mănâncă energie, dar te păstrează în corpul fizic, te ține în corpul fizic. Vitalitatea corpului fizic. Da, te ține, deci nu-ți dă voie să pleci cu totul din corpul fizic. Ești agățat ca și de cordonul, cum s-ar zice, cordoanele astea energetice pe chakre. Elena, el nu a avut sistemul chakral în general, Nu, în momentul când a intrat cu totul în sistemul virtual, a dispărut. Îl are în energetic, îl are ca în implant, energetic. dar când a intrat în sistemul virtual, când Mhm. a fost separat de ăsta, gata, ca și cum a fost dat la o parte cu totul. El singur l-a respins, a Nu, nu, fost. nu, când stea trei matrici, Mhm, când mhm. au fost, sunt niște Mhm, corpuri matriciale mari, că aici e mhm, vorba de mhm. primele universuri cum s-ar zice, așa să explic științific, Big Bang-ul. Big Bang-ul, Da, da. da, și sunt niște corpuri mari și atunci a fost prins și a fost ca și cum separat de sistemul ăsta chakrelor. Iulian adună toată informația, toate conștientizările, Da, le recunoaște pe toate, toate condițiile. Acum la 3, ne deconectăm de această frecvență 1, 2, 3. Acum da, scanăm frecvențele tuturor entităților parazite stale fără inteligență, sub orice formă. 1, 2, 3.
Da, mai de mine ce este. Și sunt paraziți, nu atât de mulți, așa cum s-a zice pe corpurile fizice, carbonice, siliciu și astea, paraziți în în virtual. Deci e ceva. Sunt niște forme de în spațiul ăsta virtual, de efectiv să înfig. Ăștia vor să-i scoată din spațiu virtual și să expulzeze în spațiu real pe Terra. Ăștia. Virus. Da, în programul ăsta era. Și Și atunci el, mulți dintre ei le-a creat și el. A creat. nu pot să Da, nu întreb bolile virusale da, care, da, cele moderne, cele din ultimii da, țineau 20-30 de ani, de virus ăștia. care au crescut în baza creșterii frecvențelor semnalelor GSM. Da, da, s-au activat exponențial. De aia și e separat de corpul fizic. Că de aia vor să le dea drumul în partea fizică pe Terra să separe, să-i ducă în spațiu, să ducă corpurile energetice, nu numai părțile grele, toate corpurile energetice să le pună în spațiu virtual, prin virus de vitalizare. Da, Iulian virus astral pe vizualizează, frecvențe, da, conștientizează pe ce a frecvențe, da, făcut, da, la ce a participat, da. dar își dă seama ce ar trebui să facă. Deci în față, el, în imaginea mentală, uh, avea proiectul lui de creativitate era una și în spatele energetic era total altfel. Da, Cine modifica aceste planuri de creație a lui? arhonii și cu tot sistemul care îl are, dar în primul rând arhonii. El Ei au conștientiza unitățile că astea. este folosit? Conștientiza sinele din 6 și 7, că de aia nu l-a mai lăsat. Și în primul rând sinele mamei care a participat la așa ceva și a avut deschiderea de conștiință și în primul rând au conlucrat împreună, fiindcă nu mai vrea să mai continue proiectul ăsta. Elena, mama lui este unul din cele trei matrice? Nu? Nu. Bine. Acum, dacă a Fii făcut, atent ce interesant, că acum mi-arată și a doua imagine. Creativitatea din fizic, că și mama lucrează tot pe creativitate. Sunt aceeași matrice. Dar mama lui nu a fost partea de matrice care a fost prinsă. Sunt aceeași matrice. de ce așa a putut să ne acceseze, da? Da? Că de aia se și au o rezonanță profundă, au o asemănare în totalitate și au partea de creativitate în totalitate. De aia lucrează în mediul real, constructiv și partea asta de matrice, băiatul ei, cum s-ar zice, lucrează în mediul virtual.
Și în viața asta, pentru asta a venit la conștiința să-l tragă din mediul virtual, cu sinele, cu tot. Sunt din același sine. Da, Iulian a adunat toată informația, da, toate conștientizările legate de aceste frecvențe, aceste da, entități parazitare fără de da, inteligență. Minunat, acum ne deconectăm de această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanăm frecvența tuturor egregoarelor conștiințelor colective, sisteme de control și manipulare din orice matrice, din orice dimensiune. 1, 2, 3. da. Aici ar fi foarte multe, da. Egregoarele construite în spațiu virtual. În Practic, spațiu fizic, toate el nu e, egregoarele sunt da, din spațiu virtual. El nici nu este legal la niciun egregor din fizic. Toate sunt în spațiu virtual. așa. Adună toată informația, le Da, vizualizează pe toate legăturile, da, cum s-au format, din ce cauză s-au format, din ce cauză le-a permis, da, așa. da. De-aia mama simte atâta de profund toată curățarea. Fiindcă e aceeași matrice. În momentul când Mhm. se curăță o matrice, se curăță celelalte matrici separate, fiindcă mm, fiecare matrice are parte de manifestare și o simte puternic. Așa. Acum ne deconectăm de la această frecvență. 1, 2, 3. Și în ansamblu ne conectăm la tot spectrul frecvențelor. Acum extragem împreună cu Iulian toate informațiile legate de aceste interferențe, toate cauzele, toate condițiile, când au venit, de ce au venit, ce le-a atras, ce le-a ținut Da, atâta timp, da, așa, vin toate în conștiința lui pentru a fi înțelese, da, așa, și dacă le poate înțelege, poate fi eliberate de ele, tot ce este da, văzut poate fi transformat, pe da, măsură ce le înțelege, pe măsură ce informațiile sunt primite, interferențele încep să nu mai aibă putere asupra lui, așa, da, câmpul lui energetic devine tot mai curat, mai limpede, mai liber, da, așa. Întreabă-l pe Iulian dacă își dorește o purificare în sursa primordială. da, fiindcă aici știi cum e adunat, e partea, cum s-a absorbit în sinele de 6 până în 7, în Poate matricea urca asta mai mai mare, sus. așa s-a absorbit inclusiv mama, dar mama e separat, s-a separat din matrice, abia în 11 se întâlnesc. Mhm. Deci s-au întâlnit, se urcă, se întâlnesc în 11. Și aici urcă tot. Da, Așa, și acum, în această stare de curățenie profundă, urcăm împreună în sursă, voi număra până la 3 și ne ridicăm în sursa primordială. 1, 2, 3. Suntem în sursa primordială.
Aici nu este timp, aici nu este separat. Aici suntem cu toții dinainte de toate formele. Și acum, din această sursă primordială, în acest loc sacru, rostesc acum invocarea pentru tine, Iulian, toate părțile sufletului tău, din toate lumile, din toate timpurile, din toate formele, din toate existențele. Veniți acum aici, veniți acasă, fiecare parte cu codul ei personal unic, fiecare parte cu toată informația experiențelor ei, din toate lumele, din toate timpurile, din toate formele. Aduceți cu voi toată informația despre cauze și condiții care s-au format, interferențe cu entități, cu sisteme de control, cu limitări, cu extrageri de energie. Nimic nu este pierdut, nimic nu este uitat. Veniți, așezați-vă în jurul lui, înăuntru lui, le vede cum vin, ca puncte de Da, lumină, așa. Toate sunt aici, toate sunt prezente, codurile originale ale lui, din sursa primordială, da, care sunt modelul perfect, așa, amprenta divină a ceea ce el este, dincolo de orice experiențe, neschimbată, neternată, veșnice. Fiecare cod personal al fiecare părți din tine se așează lângă codul original corespunzător, ușor, natural, fără efort, nu se șterge nimic, se integrează totul ca o piatră prețioasă care după ce a fost tăiată în mii de fațete își regăsește strălucirea unică. Fiecare experiență își găsește locul, fiecare înțelepciune este păstrată, fiecare parte este primită. Acum, sincronizăm toate aceste părți, toate codurile, toate experiențele, toate înțelepciunile, le activăm într-o sferă nouă de experiență, o sferă proaspătă, curată, vie, creată special pentru tine, Iulian. Acum, tot ce ai fost devine parte din tot ce ești, tot ce ești devine parte din tot ce vei fi. Ești întreg, ești unul, ești acasă în tine însuți. Unu, doi și trei. Acum îți privești din sursă, cu iubire, corpul tău fizic, acea corabie sfântă care te-a purtat printre atâtea vieți, codurile personale din fiecare celulă, din fiecare organ, din fiecare țesut, se ridică lin acum, vine în sus și se așează lângă codurile originale pentru corpul tău fizic. Acolo unde este un blocaj, acum se naște curgerea, acolo nu este durere, acum se naște vindicarea. Acolo unde este oboseala, se naște prospețimea. Acolo unde este boală, acum se naște sănătatea. Toate structurile corpului tău se activează acum, toate organele își reamintesc funcția lor perfectă, toate sistemele organismului cântă din nou în armonie. Programele destructive de îmbătrânire sunt neutralizate. Acum se dizolvă și ca ceața în soare. Toate limitările de vârstă sunt ridicate acum, cad ca niște mantii prea strâmte. Regenerarea începe acum în fiecare celulă, în fiecare organ, în fiecare sistem. Tot corpul tău se armonizează la maxim. Ești proaspăt, ești viu, ești tânăr în lumină. Și acum, cele două energii fundamentale care le ai, masculină, activă, caldă,
dătoare, puternică, protectoare, feminină, este receptivă, blândă, primitoare, profundă, intuitivă. Le simți acum în tine, în mâna dreaptă a ta simți o sferă caldă și aurie. Este puterea ta masculină, energia ta activă, creatoare. În mâna stângă simți o sferă blândă, argintie. Este înțelepciunea ta feminină, energia ta receptivă, profundă. Acum adu-le împreună în centrul peptului tău, sferele se întâlnesc, auriul și argintiul se contopesc, dansează împreună, se îmbrățișează, devin una. Orice dezechilibru se corectează acum, orice luptă se oprește acum, orice lipsă se completează acum. Ești putere și blindețe în același timp. Ești acțiune și receptivitate în armonie. Ești întreg. Ascultă acum aceste cuvinte. Ele nu sunt simple sugestii. Ele sunt adevărul tău. Tu ești parte componentă din sursa primordială. Ești emanat din ea. Nu ești creat de nimeni. Nu ești deținut de nimeni. Ești liber. Ești suveran. De acum înainte, nu mai accept să fii exploatat în niciun mod, de nimeni, niciodată. În această clipă, ești deconectat de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix. Orice cablu energetic care îți extragea vitalitatea este tăiat acum. Orice program care te limită este șters acum. Te deconectezi de la toate egregoarele, de la toate construcțiile colective, conștiințele colective, de la toate matricile care nu-ți onorează libertatea, inclusiv programul karmic. Se oprește. Acum nu ai datorii, nu ai păcate, ai avut doar lecții pe care le-ai ales singur, iar acum le-ai învățat. Ești absolvit, ești liber. De acum experimentezi în lumea 3D pe propriile tale scenarii. Îți creezi singur realitatea, în acord cu legea supremă a liberului arbitru. Și alături de tine sunt cei care doresc aceeași ascensiune spre lumină. Împreună vibrați tot mai sus, tot mai frumos. Ești magistrul magiei supreme, iar magia ta este iubirea cosmică. Acum, în această sursă primordială, voi număra până la 3 pentru conștientizarea ta supremă. 1. Simți în adâncul tău cine ești cu adevărat, dincolo de orice formă, dincolo de orice nume. 2. Vezi cu ochii sufletului cine ești cu adevărat, lumină din lumină, iubire din iubire. 3. Ești cine ești cu adevărat, acum și pururea, veșnic și neschimbat. Ești lumină, ești iubire, ești sursă. Acum vom face o călătorie înapoi în timp, înainte de prima ta sosire în spațiul Pământului. Voi număra până la 3. 1. Încep să te deplasezi ușor pe linia ta temporară, plutind înapoi, treci prin toate viețile tale, prin toate nașterile, prin toate formele. 2. Treci dincolo de Pământ, dincolo de această planetă, în spațiu dintre vieți, în locurile de odihnă și pregătire. 3. Ești înainte de toate, înainte de a fi ales să vii pe pământ, acolo unde erai doar lumină, doar intenție, doar iubire. Și acel sine străvechi, acea conștiință pură care ești tu, înainte de orice încarnare,
se uită acum la tine și comunici. Și el îți comunică, faceți schimb de informații pe care le dețineți, toate experiențele din toate lumele, toate conștientizările din toate timpurile, le primiți acum. Lăsați informațiile să curgă din tine spre el și din el spre tine, ca două râuri de lumină. Acum la trei, le sincronizați voi în tot ceea ce sunteți. Le activizați acum în ființa ta. Tot ce a fost devine parte din tine. Tot ce știi devine viu în tine. 1, 2, 3. Sinele tău străvechi acum primește adevărul esențial transmis de tine însuți. Doar tu însuți îți planifici ceea ce dorești să experimentezi. Nimeni altcineva, nici o entitate, nici un sistem de control, nici un egregor, nici o matrice, nici o conștiință colectivă, doar tu, în libertatea ta supremă, în suveranitatea ta deplină, orice condiție impusă de alții poți să o refuzi acum. Orice program scris de alții poți să-l ștergi acum. Tu ești singurul creator al realității tale. Acum ne întoarcem în sursa primordială. 1, 2 și 3. Acum, în sursă, sădim împreună un program blând și puternic în ființa ta, o sămânță de aur care va crește în tine și acest program spune de fiecare dată când mă trezesc din somn, înainte de a deschide ochii, îmi amintesc cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când revin din transă, din meditație, din orice stare profundă, știu cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când respir în noua zi, îmi activizez suveranitatea și puterea. Și acest program se reînnoiește singur la fiecare trezire, se întărește singur cu fiecare respirație, este viu în tine și crește mereu. Acum, resetăm vechea ta sferă de experiențe, o binecuvântezi pentru tot ce ai învățat, o lași să se odihnească în pace și activăm o sferă nouă de experiențe pentru tine, o sferă proaspătă, curată, luminoasă. Baza ei este toată înțelepciunea adunată, toate experiențele tale integrate, toată lumina ta activată. Această sferă nouă te primește acum. Ești deja în ea. Ești deja acolo. De acum înainte, toate experiențele tale vor veni prin această sferă nouă. Toate vor fi de acord cu cine ești tu, cu adevărat. Elena, și acum cum îl vizualizezi pe Iulian? A scos mult, foarte mult. Are, ar să spun că are o matrice sferă, stea, care are mișcare spiralată. Foarte, foarte frumos. Din centru spre margini sau invers? Din uh, amândouă mișcările le are. Deci când te uiți la ea, se zici că e din exterior în interior și când te uiți profund, merge și invers. Deci, da, în afară și energetic formează câmpul statoidal. Mhm. Se vede cum e spirala aia și se vede din interior și în exterior. Nu deosebești, dar dacă te uiți, deci are mișcare, are amândouă mișcările. De aia sunt atât de căutate spre creativitate. Așa. Da. Acum. Și este, Mhm. este întreg, este
De aia vedeam, nu vedeam întreagă partea aia de creativitate, vedeam cum era ca o roată și erau multe, lumina se transforma în tot formă și spirală mai mare, mai mică, se tot crea și recrea în diferite forme. Da, Iulian, acum este integru? da, Îi vezi sufletul? da. Este aici toată în... Da. S-a separat partea asta a corpului care trebuia să fie cu totul. Ce este aici, în corpul ăsta fizic. Partea ce experimentează în corpul fizic. Elena, scanează Matrice. mentalul lui, dacă mai are programe destructive. 1, 2, 3. Da, își separă încă o dată și intră ca parte întreagă în corpul fizic. Și încă o dată își desface partea mentalului. E ca și cum are și capacitatea de a vizualiza și de a auzi interior, de a auzi voci. De a-și auzi vocea, că poate să intre în interiorul lui să-și aude vocea. Și își activează spiralele lui și ca și cum își restartează mentalul pe programe originale și pe energia originală. Proprie. Da, Și-a resetat tot mentalul. da, absolut tot. E ca și cum pulsează așa. Mhm. Programe destructive pentru el presupun că nu mai sunt. Nu mai sunt să aibă Mhm. grijă să experimenteze în 3D. Având corpul fizic, Da, fiindcă pentru în asta moment de, și-l deci, are pentru da, a experimenta în da, 3D. Lumea trăiască, da, virtuală nu este pentru 3D. da, îl separă. Dacă vrea să plece liber din viața asta, să mai facă încă o dată muncă. Acum este conștient de tot Este conștient, ce a fost cu el, da. ce putea să fie și ce este necesar să fie. Da, are sinele astea, sine mai înalți care uh, e ca o formă de protecție. Chiar dacă fizicul nu vrea să trăiască în fizic, îl lasă așa. Mhm. E ca și cum nu separă matricea și mama fiind din altă matrice rămâne, știe să o ia ca pe informații și pe o conștientizare. Dacă nu își corectează, mama este lângă el, este aceeași matrice, dacă el înainte și după aceea pleacă și ea. Deci asta este programul matricii. Deci nu este dacă ea a venit Matrice ca, personale. da, matricii, da, matricii personale și a Mhm, mhm. matricii originale. Originale. Da. Deci cumva matricea asta chiar vrea ușor să se desfacă de universul ăsta, că A fost da, exploatat da, a fost la maximum. partea asta a fost exploatată la maxim și nu mai vrea să mai, dacă nu ajută corpul fizic, tot va face. Bine, Și Elena, de aia e mama lângă, da. acum la 3, chemăm în fața lui Iulian toți arborii genealogici
din toate lumele, din toate spațiile, din toate existențele. 1, 2, 3. Mai Da. sunt multe Da, sunt. legături. Da. Da. Iulian formează o sferă energetică în vibrația sursei primordiale. Și din spațiu virtual Mhm. și le ia. Mhm. Mhm. Că era imposibil să nu aibă un spațiu virtual. Și a avut foarte mult ADN artificial în spațiu, îmi formase ADN artificial în spațiu virtual. O informează această sferă cu esența lui, cine el este, de unde vine și cotro pleacă. 1, 2, 3. Acum transmite această sferă către toți arborii genealogici. Da, 1, 2, 3. Vizualizează cum au loc deconectarea legăturilor dintre Iulian și acești arbori străvechi, mai puțin străvechi și noi. noi și din spațiile virtuale. Tot Mhm. dublu exemplar. Așa ceva. Le mulțumește că au fost pentru conștiizările lui, pentru experiențele pe care le-a primit prin intermediul acestor arbori. Și la 3 pot pleca. 1, 2, 3. Acum, la 3, prin intenție, Iulian cheamă toate ființele, toate entitățile din toate lumile, din toate spațiile, din toate existențele, cu care a fost în careva contact. 1, 2, 3. Mm. Formează de asemenea o sferă energetică de vibrația sursei primordiale care o informează cu esența Da, lui, cine este, da, cu adevărat. 1, 2, 3. Și transmite către toți cei cu care au conlucrat, le mulțumește pentru experiențele care le primit alături de ei, își cere scuze pentru ce a făcut mai puțin plăcut pentru ei. experiențe. Mhm. Și la 3 pot pleca. 1, 2, 3. Da, Acum cheamă în fața lui acele matricii cu care a intrat în acest spațiu, formează o sferă energetică pentru, câte o sferă energetică din vibrația sursei primoare pentru fiecare matrice, da. le informează, le dă toată informația care o să coate de cuvință să le Ai livreze. matrici și matricea piramidei a fost. 1, O matrice 2, piramidă. 3 Da. și oferă câte o sferă la fiecare matrice. 1, 2, 3. Ce matrice a fost floarea vieții, piramida și steaua asta spirală. Deci e Big Bang-ul ăla, știi cum se împrăștică. Deci sunt cele trei forme ale, da, cum să explic un pic, să se înțeleagă. Reforme care stau la baza Da, da, universul ăsta Universului. de manifestare, da, Mhm. da, Big Bang. Mhm. Acum, Iulian are în fața lui pe mama lui. 1, 2, 3. Formează pentru ea de plină o sferă energetică din vibrația sursei. Primordiale 1, 2, 3. O informează cu Da, dragoste, cu iubire,
cu bucurii, cu mulțumiri pentru tot ce a făcut pentru el, pentru tot ce este și pentru tot ce va fi. Și oferă Da. această sferă cu iubire mamei lui. 1, 2, 3. Și o transferă unul altuia și fac Mhm. unul altul. Un schimb de informații. Da. Și fac un spațiu energetic fiind aceeași matrice, fac ca o unire între ele, așa se că e Mhm. aceeași vibrație. Și energetic, fac ca o unire energetică, se integrează informația. Elena, Și- Da. vizualizează acum dacă dispune de sistemul chakral, Iulian. Mm, Nu? mm. Cum are loc Da, energetizarea? și îl pune prin matricea originală o formă de sistem de vitalizare energetică, ca niște, știi, cu fântâni arteziene de Mhm. lumină din matrice pe fiecare uh, Sistem fizic? da, pe fiecare punct energetic. Nu e cea din Matrix, e ca niște fântâni energetice Câte, imense care, forma aia care matriciale și nu e cu rădăcine, e curgere ca un câmp toroidal. mhm, mhm. De aia o vedeam ca o fântână arteziană, s-a deschis ca o fântână arteziană, s-a întors, s-a întors la rădăcină și a format formează câmp toroidal. Deci nu-i mai dă voie prin formele astea care și-a pus și le-a să se ducă în spațiu virtual energia. Nu rămâne cum sunt la ceacrele originale să ducă energia, nu-i rămâne de aia, îi se închide cercul. Este cu totul autonom. Da, Elena, vizualizează acum corpul fizic, starea organelor lui interne, care este. devitalizate. Deci au fost devitalizate. Prin forma asta ce și-a format-o pe sistemul individual energetic care și l-a format, e ca și cum se reîncarcă uh, instant. Cât durează procesul de refacere a corpului fizic? Depinde dacă e conștient de sesiunea asta, dacă o conștientizează măcar 80%, se va revitaliza în totalitate. Dacă nu, rămâne într-un sistem așa, stand-by. Elena, Da, urmez la 3, deschid un portal experimental pentru Iulian, da, pentru conștientizări, pentru a mări procesul de vitalizare a corpului fizic, cele mai bune experiențe. da, Este de acord să fac așa experimente? da, Bine. 1, 2, 3. Poate intra în acest portal. 1, 2, 3. Îl activizez. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, timp în care se vor aduna toate experiențele legate de revitalizarea corpului fizic, conștientizările. 1, 2,
3, 4, 5. Poate să iasă din portalul 1, 2, 3. Acum, la 3 își poate activiza aceste experiențe și le poate sincroniza în sfera lui nouă de experiențe. 1, 2, 3. Vizualizează sau mergem la 3, la distanța de jumate de an, pe linia temporară lui Iulian. 1, 2, 3. Cum îl vizualizezi? Mai vital. Mai vital. Da, Mhm. încă nu și-a găsit în fizic ceea ce ar partea asta creativă. Cum ar O putea să are, o aplice, da? să o aplice în fizic, să fie prezent în fizic. Dar este vital. Mhm. Uh, Se plimbă mai mult, este atent, mult mai atent la natură, Este la sociabil. nu atât de mult sociabil, dar privește Mhm. oamenii, privește experiențele lor, are ochii în față. Uh, m- Copii, câini. uh, Deci e ca o imagine dintr-un parc, Mhm. veselă, cu multă mișcare, cu multă... și este atent la tot. Mergi pe linia temporară al lui Iulian la distanța de un an. Pe linia lui temporară 1, 2, 3. Da, deja aici, da, da. Sunt schimbări mai majore. Da, uh, partea de socializare este mai dezvoltată pe linia asta. Vezi în fața lui un calculator la care lucrează. Nu, e ceva fizic, Ceva cu fizic. mână, cu mâinile. Mhm. Întreabă-l pe Iulian ce face, cum se simte. Foarte bine, incomparabil cu ce este. Dacă intră pe linia asta, e va fi foarte bine. Ce vrea Iulian cel din viitor să transmite lui Iulian de astăzi? Să fie atent la informații, să fie prezent în corpul fizic, să nu-și mai separe mintea, să nu mai fie atent la ce îi spune urechea, să meargă pe intuiție, Să fie aici și acum. aici să nu mai fie în vis, să fie folosită energia în vis. Dacă vrea să se ducă în matricea originală și de acolo să urmărească totul, să pe frecvența lui originală. Acolo e locul unde poate primi răspunsuri la Da, întrebările care la și le care pune. caută răspunsul. Da. Da, care și le pune. Mhm. Bine. Elena, ne întoarcem la teren aici și acum. 1, 2, 3.